Bună seara și bine că v-am regăsit la un episod. Și acum o să jucăm ca simulator OG. Și acum, dacă să știți că ăsta este un vis, adică noi nu suntem reali, noi suntem un vis, că nu e nimeni la volan, și așa. Și noi visăm că în spate noi avem 2 oameni. Să vă arăt. Doi oameni în spate. Cred că sunt prietenii noștri, nu știu de când eram aici. De ce se blimba toată ziua? Nu știam așa de tot, că sunt și uite, dacă lași ușa deschis în timp ce mergi cu mașina, tu nu mai poți să pui frână. Scap la vale. Uei, mașina mă te. Acum trebuie să stop pe ea. Și mergi să discută, uite. Cum spune. Uite cum merge asta. Poac, uite. Poac, poac, poac. Asta merge doar Cardon Dog, așa merge doar Cardon Dog. Merge numai Cardon Dog. Bine. Și... Păi... Uite, când mă opresc, ei nu claxonează sau ceva de genul ăsta. Ei nu claxonează oamenii de 5 pasinilor, adică eu nu am niciun semn. Și așa nu claxonează, uite, toți. Oare, ce greu să fac asta. Iar așa de tot și merge piesă. Hei, mă opri mașina. Într-o secundă. Acum spune niște benzină, că trebuie să ajungem perfect. Cred că am ajuns perfect. Nu chiar sunt singur, sigur. Nu văd mașina unde. Hei! Unde pune? Poți să mă pică, da. Trebuie doar să fac un pic. E bun? Unde e? Bă, ce s-a întâmplat aici, băi? Bă, cred că din cauza lui ăla, uite și mi-a făcut la portierea mea, băi. Accident, ce spune? Bă, dar nu se putea, bă.
doar un accident să facă și gata. Și o rupt mașina. Acum închidem porțierul. Și gata. Vai cum arată, ce urât. Punem și benzinucă. Ei. Groseavă, acum nu mai pot să bag benzin. Oricum nu trebuie. Asta ca să vă arăt vouă. Nu o să-mi trebuie atunci să vă arăt și vouă. Chide-te. E mult de rezervat aici la ăsta. Să faci niciun sper cum vrea el. Da, un m-a făcut aici. Vai de mine, mi-a stricat-o. Uite cum se deschide ușa, bă, e stricat rău de tot. Cum se conduce așa, dacă te vede poliția? Bine, dacă mergi pe drumul ăsta, pe drumul ăsta, acolo dacă mergi, uite, pe podul ăla, este un polițist, dacă te vede acolo, polițistul ăla, da, trebuie să răspuns viteza. Și nu uite. Dacă te vede acum vede polițistul, mai întreb ce să fac. Dar bine, nu merg și un merg. Bine, mai sunt și un polițist cu dacă nu știu unde. Și hai să mergem în răs. Și imediat când apare, că merg cu viteză. Tocmai vreau să-mi tunez mașina. Bă, n-am mai găsit garajul de mult. Deci nu știam unde e garajul. Ia. Pe bani. Bă, garajul. Ți-am căutat peste tot. Bă, a fost să-mi o tonez acum. A fi bine treaba. Acum am și tonez până. Rămân stricat ăla. M-am și tonez. Tonez. Ce mă zici de mine? Fac lună. Băi! Nu! Fai de mine! Urcă pe mașină cu fiocul. Băi! Așa ceva nu s-a mai întâmplat în viața mea. Așteaptă, bă, mecanicule, că uite ce s-a întâmplat aici, bă. Dragă mea, și mașină să se răspunea. Cum am mai tunez așa? Mai tunez așa? Pot să mai tunez așa. Ia. Vedem cum. Ale altfel. Se închide portiera. Nu mai vede cum eu tunez. Până păi, da stop. E bine, mi-am tunat-o. Doar că, uite, au rămas la fel. Ruginită. Ne-am făcut-o mai tare decât bine. Mecanicul o să mă duce mai dur. Uite și-am făcut la ea. Bine, am tunat-o. Dacă nu se vede, pentru că am tunat-o la motor. Și la motor e mai departe. Am vrut să pun și un spoiler. Bă, deschide-o. Nu se mai deschide portiera. Ce mai zic? Mai departe. Nu mai am mașină, bă. Nu mai am mașină. Bă, acum merg pe jos. Asta e joc de mașină. Pe jos. Bun, te rog ca să-mi dai mașină, bă. Mi s-a stricat mașina, ce să-mi zici. Băi, ne vedem la un alt episod. Să luăm cu mașina așa. Să văd dacă nu mai pot. Bă, nu mai închidem episodul, mai stăm un pic. De-abia am pornit. Bine, mi-am făcut motorul. Mă duc.
parcă arată la fel. Uite, uitați-vă, pe D mergeți în față, pe R mergeți în spate. Pe D, pe R. Și nu face nimic. Eu am pus unul unde dați D și R. Bine, să mergem. Finalizăm frumos așa. Bă, uși trafic. Hei! Bă, n-am apăsat pe accelerație. S-o lipit ăsta. O să dau semnul că mi s-a spicat. Stai, că să n-a apăsat aici. Gata? Să văd afară, că uneori nu merge. Eu fain frumos. Uite, ne-am dat fain frumos și gata. Cum am rămas? Îmi pare să-ți mașina. Măcar mai merg. Aoleu, ce mi-a făcut din cauza accidentului. Uite la asta, e rău. Uite, și-a fost bucata asta de mașină. Era prețuită mea mașina asta. Bine, când o să dau restart la joc, nu o să mai am asta. Pentru videoclip. Vai de mine, e urât foc asta. Nu mai vrea să conduc ea. Aici. Ce? Ce să aud? Ce să aud?